Bucură-te, rază-mală celor împovărați de greutățile vieții. Bucură-te că auzi suspinurile și ștergi lacrimile oamenilor. Bucură-te, cel ce nu te-ai mâniat pe arhondula care a cârtit împotriva ta. Bucură-te, cel ce ai spus că sfinții nu urăsc pe nimeni. Bucură-te că deznădejdea care o biruia, i-ai schimbat-o în nădejde. Bucură-te că la vreme rânduită de Domnul, ea s-a vrednicit să aibă copii. Bucură-te că pentru răbdarea ei a fost răsplătită nu doar un copil, ci cu mai mulți. Bucură-te că ne-ai întărit evlavia față de cei proslăviți de Dumnezeu. Bucură-te, podoabă cerească, care lucruse osteneala pentru a-i sprijini pe oameni. Bucură-te, folositorul cel prea cald al credincioșilor care cred minunilor tale. Bucură-te că familia ta este Biserica Mântuitorului. Bucură-te că celor ce nu fug de greutățile vieții, le dai curajul să iasă întăriți din ele. Bucură-te, Sfinte Ioane, alesule mărturisitor al lui Hristos. Sfinte Ioane, alesule mărturisitor al lui Hristos. Ca o fiară urla Caterina când era chinuită de demon, înspăimântându-i pe cei care o vedeau, dar a alergat fără să se îndoiască la ajutorul tău și apărându-i vise ai vestit izbăvirea și noi cădem sfinte înaintea ta, rugându-te să eliberezi pe toți cei care sunt robiți de îngeri căzuți, ca să cânte împreună cu noi celui ce-a înfrânt puterile întunericului. Aliluia! Aliluia! Cazi înaintea tronului Dumnezeirii, Sfinte Ioane, și mijlocește pentru toți cei care suntem ispitiți de vrăjmașul diavol, ca să primim ajutor în lupta duhovnicească și să dobândim tărie în credință noi, cei ce te lăudăm. Bucură-te că ai gonit pe diavolul care o chinuia pe Caterina. Bucură-te că după aceasta mulți demonizați au fost aduși la racla ta. Bucură-te, purtătorule de Duh Sfânt, care ai mijlocit tămăduirea lor. Bucură-te că prin lacrimi și nevoințe ai înfricoșat pe diavoli. Bucură-te căderea nelegiuiților vrăjmași și ridicarea celor ce se luptă cu aceștia. Bucură-te, lanț care ferești pe făptuitorul celor rele. Bucură-te că pe cei care suferă
de tulburările minții izbăvești. Bucură-te, Cel ce, având harisma deosebirii, vezi lucrarea diavolului. Bucură-te că ne povățuiești cum să scăpăm din cursele lui viclene. Bucură-te că și în vremurile de pe urmă vei fi călăuză pentru credincioși. Bucură-te că împreună cu tot soborul sfinților vei veghea asupra lor. Bucură-te, Cel ce prin suportarea prigonirii ai ajuns pavăză pentru creștinii prigoniți. Bucură-te, Sfinte Ioane, alesule mărturisitor al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Ioane, alesule mărturisitor al lui Hristos. Precum s-a întors Fiul cel risipitor la tatăl său, așa și tânărul Tanasis, care după multe răutăți a ajuns să-și lovească mama. Prin tainica ta mijlocire s-a întors și cuprins de pocăință înapoi la dragostea cea firească. La fel i-ai ajutat și pe alți tineri care, părăsind căile pierzaniei, i-au cântat Dumnezeului îndurărilor. Aleluia! Aleluia! Mulți sunt cei care apucă pe drumuri greșite, iar rudele lor sunt cuprinse de jale. Vino și întoarce-i la slujirea lui Hristos, pe cei care au căzut în păcat, fiind prinși în cursele vrăjmașilor și biruiți de patimile ucigătoare de suflet, ca să-ți cânte alături de noi. Bucură-te, rudă duhovnicească a Sfântului Stelian, bucură-te, Cel ce ocrotitor al tinerilor fiind, te întristezi de căderile lor. Bucură-te, mângâiere prea dulce, pentru părinții fiilor risipitori. Bucură-te că mama lui Tanasis și-a văzut dorința împlinită. Bucură-te că văzându-și fiul acasă s-a bucurat împreună cu cetele îngerești. Bucură-te că te îngrijești ca cei ce s-au pocăit să nu se întoarcă la cele rele. Bucură-te că îi liniștești pe cei care suferă amar pentru căderile celor apropiaților. Bucură-te că dai nădejde în mina celui ce a venit pentru cei păcătoși. Bucură-te că nicio cădere nu poate stăvili rânduiala lui Dumnezeu. Bucură-te, Cel ce ne înveți să urâm păcatul, fără a-i judeca pe cei care cad în el. Bucură-te, Cel ce ne ajută să ne vindecăm pe slăbiciunile noastre ascunse. Bucură-te că ne îndemni să ne rugăm unii pentru alții.
Bucură-te, Sfinte Ioane, alesule mărturisitor al lui Hristos.